Eu n-aș vrea să ne uităm cum să extragem morală din tot ce se întâmplă în Ucraina pentru toată Europa sau toată lumea. Sunt foarte multe paliere, dar m-aș uita ce am putea să învățăm ca români, ce am putea să ne adăugăm și noi, românii, avem foarte multe părți bune. Da, pe de altă parte, în România de foarte multe ori spunem că trăim o acută criză de leadership. Și leadership-ul este probabil unul dintre lucrurile pe care acum le putem nu numai învăța, ci și modela după ceea ce vedem că se întâmplă în Ucraina. Când vorbim de leadership, primul la care ne gândim este Zelensky, președintele Zelensky, și el este un extraordinar model, chiar dacă sunt oameni care spun că e doar un actoraș și că joacă rolul vieții lui. Este nu doar o preconcepție răutăcioasă și nu este doar o imagine creată pe baza multor sitcom-uri și povești amuzante, personaje uneori caricaturale pe care le-a jucat înainte să ajungă președintele Ucrainei, dar este o privire superficială. Zelensky nu este într-un rol sau nu în sensul că nu e autentic, demonstrează foarte mult curaj și asta este ceva ce ne lipsește de foarte multe ori în leadership. Avem mai degrabă un leadership prudent în organizații, în comunități, în companii, leadership-ul prudent. Da? Și Zelensky, ca orice lider în fața unei provocări mari, merge pe o sârmă destul de fină, pe o gheață destul de subțire și face asta cu multă îndrăzneală. Cred că și cu nopți nedormite. Este pe de-o parte responsabil de a pierde cât mai puține vieți de ucrainieni și știm că știm dinainte să ajungă în conflict, că ăsta este un subiect foarte important pentru el. Pe de altă parte, să păstreze integritatea teritorială, independența Ucrainei, să-și apere fiecare palmă de pământ cu toate resursele pe care le are Ucraina. Deci mi-ar plăcea să învățăm în primul rând lecția leadership-ului de la Zelensky și în general de la ucrainieni. În toată această perioadă au explodat cu îndrăzneală, au cerut ajutor în toate părțile, au știut să-și ralieze toată lumea civilizată, și-au întins antenele astfel încât să comunice și să ceară sprijin de la absolut toată lumea. Nu doar de la oficialități, guverne, organizații internaționale, cum sunt Uniunea Europeană sau NATO. Fiecare cetățean cere ajutor de la cine poate din networking-ul personal și asta este de fapt leadership. Să consideri acum, când ești în fața provocării, că depinde de tine și nu de altcineva. Cred că este un comunicator foarte bun în primul rând, dar comunicarea nu e niciodată desprinsă de esența noastră. Nu poți să fii un comunicator foarte bun și să livrezi mesaje de carton. Nu există așa ceva. Comunicarea autentică are în spate valori, emoție autentică, acțiuni. Da? Orice comunicare pe care o lansăm numai ca fațadă este imediat demontată de ce se întâmplă în spate. Așa se întâmplă și cu marile branduri. Toate au extraordinară echipă de marketing, dar un brand nu trăiește decât dacă imaginea sa externă este egală cu cea internă. Dacă oamenii în organizație, oamenii care muncesc în acea companie și construiesc în fiecare zi brandul, îl susțin inclusiv în sufletele lor. Mi-aduc aminte, în școala mea de marketing, unul dintre domeniile pe care le iubesc, am găsit la un moment dat această definiție a brandului. Că brandul este de fapt nu o marcă, o siglă, o serie de produse care ne plac. Brandul este acel colțișor din inima ta care rămâne odată pentru totdeauna dedicat acelei mărci. Și uite, din punctul ăsta de vedere, Zelensky este un brand acum. Pentru că și-a
a reușit să cucerească în inimile noastre locul ăsta special de președinte luptător, de președinte în mijlocul oamenilor, de lider curajos. Nu uităm că a avut curajul și cred că, îmi imaginez că știu și pe ce se bazează, a avut curajul să se opună uneia dintre cele mai mari puteri mondiale, poate în decădere, dar unui scelerat, de fapt, care este Putin, și să facă asta în permanență cu încredere. Un alt lucru pe care îl apreciez și pentru care cred că Zelenski este un brand. Am fost foarte atentă în comunicare la felul în care gestionează pe de-o parte mobilizarea, încrederea, pe de cealaltă parte nu apelează la un limbaj al urii, nici al urii și nici al fricii, nici măcar în momentul în care cere ajutor de la puterile vestice. Limbajul lui nu este încărcat de ură și nu este un limbaj al fricii sau al terorii. Asta este mare lucru și rar întâlnit în leadership. Mi se pare că devenim mult mai convingători dacă apelăm la amenințări, dacă descriem o imagine, unui viitor sumbru de care trebuie să ne ferim, deci trebuie să lucrăm împreună ca să ne ferim. Valorile umane pe care le transmite Zelenski, aș vrea să permit mamelor soldaților ruși să vorbească cu copiii lor sau să se intereseze dacă copiii lor sunt pe lista soldaților decedați. Mesajele lui nu atacă Rusia ca țară, atacă doar leadership-ul care a dezlănțuit războiul împotriva lor. Și mesajul este în primul rând un mesaj patriotic, nu un mesaj de distrugător. Un mesaj de om care își iubește, își apără valorile, țara, oamenii, fiecare palmă de pământ, și nu un mesaj de atacant și un mesaj care desfințează Rusia. Mare lucru.